Bună, dragele mele! A venit sezonul rece și pielea noastră, inclusiv cea a mâinilor, are nevoie de îngrijire în acest sezon. Iată de ce am achiziționat mai multe produse de pe magazinul de cosmetice.ro, inclusiv această cremă de mâini Lady Venezia cu trandafir și cu musc. Este foarte practică, să știți că o puteți pune foarte ușor în poșete sau o aveți la îndemână în tramvai, la birou, ori de câte ori mâinile voastre strigă ajutor! Dați-ne hrănire, dați-ne și un miros senzațional și o aromă deosebită. Să știți că intră foarte repede în piele și vă doresc să aveți grijă de pielea voastră. Pe magazinul de cosmetice.ro o găsiți la un preț super avantajos. O puteți oferi chiar și cadou, fiindcă tot vine acum sezonul sărbătorilor și să știți că sunt multe reduceri și o puteți lua împreună ca un set și cu alte produse pentru a o face cadou. Vă pup și vă doresc să aveți grijă de mâinile voastre, dar și de sufletul vostru.